În continuare, discutăm despre o producție cinematografică internațională, putem spune, pentru că a fost filmată în Moldova și SUA cu actori moldoveni, regizorul fiind rus. Mai exact, e vorba de comedia Maior Fortunescu, care are în roluri principale pe Igor Chistol, Maria Gorban, Igor Caras și Andrei Leonov. Detalii despre subiectul filmului și lansarea acestuia aflăm chiar acum, de la prima sursă, de la Igor Chistol și Olesa Sveclă. Igor este în platou, Olesa este și ea online. Salutăm toată lumea. Salut, Olesa, online. Da, ne face o deosebită plăcere să discutăm cu voi. Vreau în primul rând să vă feliciți, dacă îmi permiteți, da, pentru că filmul are și nominalizări și asta înseamnă că este și apreciat. Da. E o producție la care s-a lucrat, bineînțeles. S-a lucrat, da, s-a lucrat cam din trei încercări. Deci a fost prima încercare, deci noi inițial ideea era: vrei să-i dăm cuvântul Olesei sau să grăbești la repetiție? Sau nu, Igor, încep eu. Tu, ok, bine. Inițial era planificat un serial. Un serial făcut pentru un canal de televiziune rusesc. Deci producătorul fiind din America, a spus că e rus, regizorul este ucrainean, deci este de Ucraina, din Odessa, deci Yuri Stitskovski. Și urma să, pe produsul final trebuia să fie difuzat la o televiziune din Rusia. Și ei nici de cum nu puteau stilistic să se definească cum o să fie, că o să fie cu de-asta, cu o culoare așa, cu o coloratură locală moldovenească sau cu o tentă. Și până la urmă, din trei încercări au fost, noi am filmat trei, stilistici diferite. Adică în prima vară am filmat într-un fel, a doua vară am filmat două episoade într-o un pic altă stilistică și în treilea an completamente altfel. Și acum televiziunea a venit pandemia, televiziunea n-a mai vrut să filmeze produsul respectiv că nu mai aveau bani și totul s-a dat peste cap. Și atunci ei au luat tot materialul ăsta care a fost și cumva l-au completat, l-au ajustat, au mai făcut niște grafică, nu știu ce, și într-un sfârșit a ieșit ceva care, uite, a luat niște premii la festivale și nu știu ce. De-aia și ziceam, felicitări pentru voi. Olesea, cum îți, sau ce îți reamintești din momentul filmărilor? Pentru că trecem un pic mai târziu și la partea filmului, ca să știe și cei de acasă ce îi așteaptă. Dar până atunci vreau să vorbim despre filmări, pentru că au fost și în Moldova, și în SUA. Nu, și în SUA n-au fost filmări. N-au fost numere, nu. Nu. Unde au fost SUA, toate, absolut? Da, în SUA, probabil au... Deci toată acțiunea se întâmplă în Chișinău. Așa. Da, deci au fost filmate, posibil niște exterioare au fost filmate în SUA, dar în, toate filmările au avut loc chiar în Chișinău. În câteva baruri de noapte din capitală, nu pot să dau nume acum, chiar nu mi-amintesc, străzile au fost mai multe străzi din centru și de la Râșcanovca. Prospectul cel mare unde sunt chestia aia cu benzinărie și nu știu ce, e chiar la prospectul Moscovei de la sectorul Râșcani. Și mai multe străzi din Chișinău. Plus, deja interierele care sunt din mai multe edificii din Chișinău. Altfel, Olesea, vreau să te întreb pe tine cât de ușor, pentru că ai avut și tu un rol acolo în film și nu unul secundar, hai să spunem, pentru că rolul principal e Igor. Dar totuși, știind că pentru un actor nu e atât de ușor să-și intre în pielea unui personaj, cât de ușor ți-a fost ție? Nu știu, asta a fost ca o aventură, mai ales că a fost destul de mult, a trecut ceva vreme, aproape 10 ani, pentru că eu eram studentă la Academie încă și am jucat rolul unei prostituate și țin minte că toată lumea râdea de mine pentru că eram tare, tare amuzantă. Adică eu m-am dus cu emoții super pozitive de la această filmare și a fost așa un fel de... Ce-a fost, știi cum, o noapte plină de filmări, dar a fost mega, mega interesant. Mai ales că aveam emoții, că jucam alături de Igor Chistol, știi cumva, era...
Mi s-a părut atât de... mă uitam cum... eu te-am urmărit, pentru că oricum eram în mașină și ea cumva, Olesia era, avea acțiunea în jurul meu și am avut un dialog și... Ca să vedeți, în urma acestui dialog cu ea, noi am, improvizând, s-a născut o chestie, un gag, care ulterior a fost filmat în piscină. Adică nu dau spoiler acum, dar o anumită chestie s-a născut chiar din scena cu Olesia. Olesia, a fost prima ta experiență cinematografică? Da, cred că da. Prima a fost, cred că printre primele a fost. Poate mai avusem ceva, vreo publicitate până atunci, dar de film cred că a fost prima mea experiență, după care au mai urmat un lungmetraj. Minunat! Așteptăm să revii într-o discuție. Exact acum e Lesia pe bărbriz, da. Ziceam că așteptăm să revii, chiar să vii în platoul Telemagazin, nu doar online, ca să discutăm despre rolurile tale în filme. Până atunci vreau să vă întreb pe voi, care este mesajul filmului și la ce trebuie să se aștepte cei care vor urmări filmul, pentru că urmează și lansarea despre care vorbim. Da, eu nu prea pot să zic care este mesajul filmului, pentru că până la urmă este vorba de o parodie. Și în parodie, sarcina... În genul parodiei nu presupune... nu presupune anumite sarcini. Deci el doar, cum ar veni, parodiază sau ridiculizează anumite lucruri. În cazul dat, deci noi arătăm cât sunt de ridicole toate clișeele astea cinematografice când e vorba de un film polițist. Cam asta e mesajul. Și, tu având rolul principal, Igor, cât de ușor ți-a fost? Pentru că am citit anumite informații legate de film și, de altfel, rolul tău principal e un rol destul de interesant, hai să zic. Da, este interesant, dar eu nu cred că mi-a fost foarte complicat, pentru că în perioada aceea eu filmam la Balșaia Raznița și eu jucam, ca să-ți dai seama, jucam câte 5-6 personaje pe zi. Adică minimum 4, maximum 6. Deci tu îți dai seama cât de flexibil trebuie să fii în ziua respectivă ca să te deconectezi de la un personaj la altul. Și acum, aici era vorba doar de un singur personaj, eu mă distram. Pentru mine era o distracție. Da. Urmează și premiera filmului, pentru că chiar aș vrea să discut mult mai multe despre această producție cinematografică, dar știu că urmează curând și premiera. Vreau să ne spuneți voi când urmează premiera, când vor putea oamenii să vadă pe marele, micile ecrane filmului. Eu vă spun ce știu. Eu nu știu mari detalii, știu așa, știu că avem pe 14 o premieră închisă, cu sala închisă, cum ar veni, deja sunt date toate invitațiile, care ar fi luni, la cinematograful Patria Loteanu, după care, din sursele mele de informație, știu că va fi o premieră mondială, chiar pe platforma site-ului, deci s-a creat o platformă pe site-ul de pe internet, da, în care orice spectator poate intra online și procura un bilet online și să vadă așa. Dar la Moscova, din 17, se va da la 300 și ceva de cinematografie, din Rusia se va da, va fi premiera... În toată Rusia, practic. În toată Rusia, practic, da. O premieră mare. Olesia, ai văzut producția Cap-Coadă? Nu, abia aștept să o văd, dacă sincer. De aia te întrebam, pentru că, bine, timpul a trecut și la un moment dat îmi dau seama că atunci când anii s-au scurs, cumva emoțiile devin mai mari, se amplifică. Da. Nici nu știu, atunci eram studentă, nici nu aveam nici copii, nici familie și acum am să mă uit, sigur, total diferit la ceea ce am făcut atunci. De aia și ziceam, eu trebuie să vă mulțumesc mult pentru discuție, pentru că suntem presați de timp și chiar a fost o plăcere deosebită. Aștept cu mare nerăbdare să apară și producția Cap-Coadă ca să urmăresc, pentru că am zis, apreciez și felicitări vouă pentru această, chiar dacă au trecut ani, nu are nicio importanță. E important faptul că producția asta a ajuns cumva să fie apreciată, premiată și cu anumite mențiuni la festivaluri care totuși au un nume. Deci nu vorbim despre Zmeura. Da, exact. Aie,
Olesia, mulțumim și ție, succes. Mulțumim. Și spor acolo la, la repetiții. Și ție, da, Igor, pentru... Vă mulțumesc pentru invitație și succes la toată lumea.